Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din un tutorial cum să descărcați un joc cu bani gratis. Da, am zis să fac acest tutorial pentru că mulți nu știu și unele jocuri nu merg pe Aptoide. Și m-a rugat un prieten să fac un tutorial cum să descarci The King of Fighters 98, pentru că el a zis că nu l-a găsit pe Aptoide cel bun. Bun, deci intrați aici pe Aptoide. Trebuie mai întâi să vi-l downloadați. O să vă las link în descriere ca să-l downloadați dacă nu-l avem. Scrieți aici The King of Fighters 98. Bun. Intrați pe ăsta. Și nu-i dați instalare pentru că nu este acesta. Intrați pe acesta, deci dați în jos și intrați pe acesta. Dați obțineți ultima versiune. Nu stați, nu stați. Așa. Și îi dați instalare. Bun. O să pun pauză până se instalează pentru că nu are rost să vedeți cum se instalează. Da, și am revenit, uitați, 88% am zis să revin aici. Așteptăm un pic acum. Și s-a instalat The King of Fighters 98. Următor, așa, instalare. Așteptăm. Bun, s-a instalat, anulare, așa, gata. Ieșiți, intrați așa, aici. Bun, stați, acolo trebuia să fie. Și după aia intrați pe el. Eu l-am mai avut, dar l-am șters, ați văzut pentru că am și filmat. Așteptați un pic. Așteptăm. Și să vedeți că mergem. Eu așa mi l-am instalat. Și uitați, The King of Fighters ne merge. Ne-am luat și noi unul la întâmplare. Uitați și ne merge The King of Fighters. Da, și cam atât pentru episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut tutorialul. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Ei bine, eu am fost Andrei și la revedere. Pa, pa!